Bună tuturor! Acum că Emilia a făcut cuplu cu Cristian și sunt fericiți împreună, ce o să facă prințișorul nostru Liviu, care nu mai are nimic de făcut decât să privească înainte? El zice că o să ia o pauză, dar eu nu prea cred. Și nu că nu-l cred pe el, dar nu cred persoanele din împrejur că nu o să-l lase să stea în pauză. Oare ce va face Diana, care este așa frumos din mare și vine să dea noroc cu dușmanul ei de moarte, Liviu? Dar îmi place de Diana că ea, când dă noroc cu dușmanul, dă cu zâmbetul pe buze, așa. Uite, zâmbitoare, cu ochii albaștri. Cum dă ea noroc cu dușmanul și cum se împacă ea cu dușmanul aici? Ce credeți că va face Diana în continuare acum că Liviu e liber? Eu parcă aș ghici că o să vină să se împace cu dușmanul din nou. Ia uite. Eu chiar zic că ar fi ceva între ei așa. Eu cred că și Emilia credea că ar fi ceva între ei așa. Păcat că lui Emilia îi plăceau bruneții. N-a fost Taurul, îl lua pe Capricorn, pe Cristian. Ia uite ce frumos să-l ia în brațe. Încă o dată și încă o dată. Hai, pa!